Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ne revedem, dragii mei! Aceasta este etalarea pentru luna iulie, etalare generală pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Începem cu 3 mesaje, ca de obicei, să vedem care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de la mine pentru luna iulie. A simți. Foarte interesant. Coerență și mai interesant. Și cere ajutorul. Ia uite ce interesante mesaje. Da. A trăi în prezent, aici avem mindfulness. Să trăiești în acum și aici, ne spune această carte. Am un domn pe acest canal care îmi pare rău v-am blocat pentru că, eu îmi cer scuze, nici eu nu pot să rezist prea mult timp la... Nu că nu pot să rezist, că mi-e indiferent că cineva se plânge. Dacă cineva se plânge dintr-o poziție de doar mă plâng și nu vreau să fac altceva în afară de ascultați-mă ca să mă plâng, eu am preferat să vă blochez. Știți despre cine este vorba, este un domn, așadar îmi pare rău. Din nou vorbim aici despre mesaje tip cere ajutorul. Dacă nu vă place cum transmit eu mesajele și nu vă place sau nu vă interesează ceea ce transmit aceste cărți, cel puțin de comentat, nu mai puteți comentați pe acest canal. Da? Dacă vreți să ascultați în continuare ce se aude aici, bine. Dacă nu, plecați pe alte canale că nu are sens. Da. Vorbim, închid paranteza, îmi pare rău, dar a trebuit să spun asta. Vorbim despre balanțe în luna iulie. Balanțele au nevoie, balanțele care au o problemă, domne, că nu reușesc să trăiască conștienți în prezent, zi de zi, să vadă ce fac, ce simt, cum simt, da? Sunt coerent cu ceea ce simt, sunt coerent cu ceea ce percep în jurul meu. Ambele cărți ne arată aceeași poziție a persoanei esteia care încearcă să fie coerentă cu ceea ce gândește, ceea ce simte, ceea ce percepe și să integreze în ea însăși aceste energii, da? Coerente. Și dacă nu se poate și nu se poate, cereți ajutorul. Asta ne spun aceste mesaje, da? Punct. Așadar, pentru cei care, dragii mei, vedeți că nu puteți singuri să faceți, să faceți această energie să se echilibreze în voi, să fie coerentă și să nu puteți să trăiți în prezent conștienți de ce se întâmplă înăuntrul vostru, în mintea voastră și în jurul vostru, atunci este momentul să cereți o mână de ajutor, da? Despre asta e vorba aici. Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile tarot. Îmi pare tare rău, din nou repet, pentru domnul respectiv. Nu mai are dreptul să comenteze pe acest canal. Să vedem balanțe. Soare, luna, ascendent sau Venus în balanță. Ce vor cărțile tarot să ne arate pentru luna iulie pentru voi, dragii mei. Vom arăta cărțile pe față de data asta. Ok. Situația. Regina de cupe. În mintea ta, cavaler de monede. În subconștient, as de spade. În trecut, 7 de bâte. În viitor, 7 de spade. Foarte interesant. Și concluzia, 4 de cupe. La capătul cărților avem judecata. Din nou, o carte care ne arată trezirea. Trezește-te din morți aici. Trezește-te, Lazare. Vorbim despre noi mesaje care vin către tine. Unii dintre voi v-ați trezit, dragii mei. Da? Să fim aici coerenți. Unii dintre voi v-ați trezit, poate brusc și dintr-o dată, poate ați înțeles foarte multe lucruri în ultimii ani, în ultima perioadă, poate ați făcut o mare, v-ați schimbat în totalitate modul în care vedeați viața sau modul în care vedeați tot ce se întâmplă în această viață, da?
Iar alții dintre voi, energia este de mesaje. Vor veni în continuare mesaje de trezire către voi. Faceți ceva cu ele. Da? Aici este vorba despre cum se zice, că îmi venea să zic expanda. Am mări, da? Conștiința. Ok, situația Regina de Cupe. Regina de Cupe poate fi o persoană, poate fi energia ta sau poate fi situația care ne vorbește despre situație sentimentală aici. Ok, au căzut cărțile pe jos, m-a înjurat domnul ăsta. Hai să vedem ce a căzut pe jos, dragii mei. Ia uite, cavalerul de monede care se repetă în mintea ta, 3 de bâte și marele preot. Dacă vorbim despre situația în luna iulie, este una emoțională, sentimentală, aici vorbim despre o persoană care are nevoie să se maturizeze din punct de vedere emoțional. Avem nevoie să începem să facem primii pași înspre a ne maturiza. Cum ne maturizăm din punct de vedere emoțional, cum devenim independenți emoțional, muncind cu noi, fiind realiști și schimbându-ne viziunea despre viitor. Văzând întregul tablou al vieții mele, mă uit așa și zic, băi, cum a fost viața mea emoțională sau sentimentală până în momentul de față. Fiecare dintre noi ne uităm înăuntru nostru și știm ce avem din punct de vedere emoțional. Am fost o persoană inocentă, vulnerabilă, am fost o persoană care m-am lipit de ceilalți sau am fost dependent emoțional de ceilalți. Fiecare dintre noi e momentul să ne uităm înăuntru nostru, da, și să vedem întregul tablou. Și de aici începem să facem primii pași către a ne maturiza din punct de vedere emoțional. Pentru că aici avem propriul nostru maestru, suntem noi. Nimeni nu te poate sfătui, fă aia, dacă tu nu vezi întregul tablou la cum ai fost, cum ești sau cum este tendința ta din punct de vedere emoțional. Da? Atenție la dogmele pe care le ai, pentru că Marele Preot ne vorbește despre o fixație din punct de vedere emoțional. Eu, nu știu, am normele mele după care mă ghidez din punct de vedere emoțional, îmi aleg partenerii de viață doar, nu știu, într-un singur fel, să fie doar într-un singur fel, nu știu, aici e o dogmă cu care, fiecare dintre noi o avem, că toți avem fixurile noastre în ceea ce privește un partener de viață, de exemplu, da. În mintea ta avem cavalerul de monede. Eu aș spune că mulți dintre voi ați făcut, după cum am zis, această trezire, da, în ultimii ani. Aici vedem că situația este una matură, pentru unii dintre voi sunteți maturi emoțional și sunteți pe cale să cunoașteți o persoană, dacă sunteți singuri sau dacă sunteți într-o relație. Aici vedem că nu mai ești dependent de partenerul de viață, ești mult mai realist și ești pregătit să faci pași către viitor. Pentru cei singuri sunt pregătiți inclusiv să-și pună pirostriile, pentru că s-au făcut bine din punct de vedere emoțional. Da? Iar pentru cei care sunteți într-o relație, sunteți pregătiți să munciți împreună cu partenerul de viață ca acest viitor să fie, ca această relație în viitor să fie o relație de un adevărat compromis. Da? Împreună să faceți lucruri așa, ca la carte, domne. Am învățat fiecare dintre noi, am crescut fiecare dintre noi, da? Ne-am deschis aici conștiința, ne-am deschis la schimbări și suntem foarte conștienți ce pași trebuie să facem ca această relație să ajungă, să crească și să fie din ce în ce mai matură și mai serioasă. Da? În mintea ta, după cum am spus, acest cavaler de monede. Hai să vedem dacă este o persoană sau dacă este pur și simplu faptul că ești foarte realist și din punct de vedere mental, da? Privești, hai să spunem așa, cu foarte mare claritate ceea ce deții, pentru că acest cavaler de monede deține o monedă. Da? Avem Regina de Spade și Cavalerul de Spade.
Mm. Îmi vine să spun aici și pentru domnul special pentru care vorbeam înainte, dacă aveți de gând să-mi trimiteți un mesaj, puteți să o faceți făcându-vă un alt cont, da? Dar atenție la ce spuneți, pentru că aici vă văd destul de furios așa, ca și cum probabil că nu a fost sau nu e corect din partea mea să spun în direct chestia asta, dar dacă vreți să-mi spuneți ceva, puteți să-mi spuneți. Faceți-vă alt cont ca să puteți să comentați. Asta așa, din nou închid paranteza. Pentru alții dintre voi, vedem o claritate mentală foarte mare și ce-mi place este că văd, pentru cei singuri, da? Pentru cei singuri, văd această claritate mentală, pragmatism și văd și foarte mult curaj. În momentul în care tu ai lucrurile foarte clare în mintea ta și știi, Doamne, știu ce vreau acum pentru viitorul meu în alte viitoare relații, să zicem așa, da? Sunt pregătit să mă compromit, sunt pregătit să-mi pun pirostriile, cum am zis, da? Eu o să țin de ceea ce îmi doresc să obțin din această uniune, dacă vreau să mă căsătoresc, să zicem așa. Și voi ști să mă protejez în cazul în care simt că celălalt nu este pe aceeași frecvență cu mine. Aici nu mai vorbim de balanțe care se lasă păcălite, da? Deci, pentru că s-au maturizat, au făcut această muncă cu ei înșiși. Și vedem că nu vei mai accepta în viața ta persoane care nu sunt pe aceeași undă cu tine. Vei fi foarte strict, vei fi foarte... nu neapărat că îi vei ataca pe ceilalți, dar vei fi foarte... Da, domnule, eu mă protejez de persoane care nu îmi demonstrează, pentru că aici este... Deci foarte clar și știi, dacă nu-mi demonstrează, nu am ce să fac cu persoana asta. Da. Pentru cei care sunteți într-o relație deja, aici vorbim despre probabil o mică răfuială între voi pentru ceva ce vreți să obțineți în această relație. Pot fi discuții, aș spune contradictorii. Unul dintre voi este un pic mai autoritar, ar putea să fie, sau este ori tu, ori celălalt, acum se poate citi viceversa întotdeauna, să fie un pic mai autoritar și să fie mai, așa, mai... are un zvâc din ăsta și sare imediat de fund în sus, da? Nu aș spune neapărat că este o ceartă colosală, dar ar putea să existe niște divergențe între tine și partenerul de viață. Pornite, mie vine să spun, de la tine, pentru că realitatea ta sau ceea ce tu vezi că aveți și ceea ce tu vrei să construiești în continuare alături de acest partener este ceva foarte concret. Și dacă cumva acest lucru concret pe care tu vrei să-l obții îți este refuzat sau, mă rog, îți este... celălalt depune rezistență în a face, în a-ți îndeplini această dorință, e posibil ca din cauza asta să existe o mică răfuială, da? În subconștient, Asul de Spade, foarte frumoasă carte pentru subconștient, pentru că ne arată că ești foarte clar și foarte adânc în tine, ești foarte clar, da? Claritatea este una foarte mare. Roata norocului. Ok, au mai sărit două cărți. Regina de bâte și 4 de spade. Pentru cei singuri care încă nu v-ați trezit aici, dragii mei, care e nevoie să auziți mesajele astea care vă tot încearcă să vă trezească. Pentru voi aici, nu e neapărat vorba despre claritate, este vorba despre acceptare. Accepti sau nu, pentru că se tot repetă. E ca și cum mesaje tot vin către tine de ceva vreme. Poate de un an de zile, aici avem un ciclu de un an de zile, să nu uităm. Tot vine, ar putea să fie
Această cale, hai să spunem, misterioasă a tarotului, astrologie, nu știu, sunt multe lucruri pentru că Regina de Bâte este singura care se ocupă de științe oculte, să spunem așa. A existat o persoană care ți-a tot spus în nenumărate rânduri sau tu ai tot auzit mesaje, dar nu prea le accepti, da? Aici e ca și cum, aoleu, m-a obosit femeia asta, mereu spune același lucru. Acum, dacă e vorba despre mesaje de genul ăsta, asul de spade vine și îți spune nu te obligă nimeni să accepti, să accepti mesajele care vin către tine. Este doar alegerea ta, pentru că ceea ce tu trăiești în subconștientul tău este o situație repetitivă în legătură cu o femeie din viața ta sau cu o persoană din viața ta și te învârți în aceeași roată de hamster. Ia-ți o pauză și gândește-te și vezi de când tot repeți aceste lucruri, pentru că de acceptat tu nu trebuie să accepti părerea nimănui, nu trebuie să accepti sfaturile nimănui, pur și simplu fii tu coerent cu tine. Despre asta vorbim aici, da? Pentru că ai și mesajul coerență. Pentru că aici de un an de zile cel puțin cineva stă în subconștient, păstrează o persoană cu care repetă și repetă aceeași istorie, aceeași poveste. Cred că și tu te-ai săturat de povestea asta pe care ți-o tot spui. Așadar, cu asul de spade este ia atitudine și ieși din poveste, ieși din roată. Pentru că o mai ții un an de zile de acum înainte dacă nu accepti că e momentul să închizi capitolul ăla. E un ciclu aici, da? Pentru alții dintre voi, faptul că v-ați maturizat din punct de vedere emoțional, v-ați trezit, ați făcut o muncă personală cu voi înșivă, dragii mei, la voi claritatea mentală este mare, și conștientă și inconștientă, da? Subconștientă, pardon. Știți foarte bine că doar în mâna voastră stă să vă schimbați într-un fel sau altul destinul. Voi știți foarte bine că dacă v-ați luat timpul necesar să vă deconectați de restul problemelor zilnice, vine să spun. Pentru că roata norocului este un du-te vino, e un fel de sus-jos, sus-jos. În fiecare zi, dragii mei, rutina noastră poate fi dată peste cap, da? O săptămână sunt bine, o săptămână nu sunt bine. Trebuie să știm să jonglăm într-un fel sau altul cu ceea ce are destinul pentru noi, da? Ce ne aduce în viața noastră. Și tu știi că doar în mâinile tale stă. Soluțiile întotdeauna le avem noi, nu le are altcineva pentru noi, pentru că doar noi știm unde, în ce ne învârtim. Și tu știi lucrul ăsta, este foarte clar pentru tine. Doar că probabil nu dedici destul de mult timp în a te concentra pe a face aceste schimbări tu singur cu mânuța ta. Da? Dar implementat îl ai acolo în subconștient, această soluție este în tine. Da? În trecut avem 7 de bâte. Hai să vedem ce e cu 7 de bâte. 7 de bâte este o carte de protecție. 8 de bâte, foarte interesant. Protecție din punct de vedere, hai să spunem așa, comunicativ sau comunicațional, nu știu cum se zice corect în românește. Da. Ok, explicăm imediat. Avem și spânzuratul, avem și 10 de cupe. Pentru cei care aveți o relație, aici ce vedem este că... n-am spus aici pe subconștient pentru cei care aveți o relație. Dragii mei, voi aveți de clarificat o situație care se repetă în viața voastră de cuplu. Da? Aveți de rezolvat și probabil că în mintea ta tu deja știi cam ce ai de făcut, doar că aici mie vine să spun că nu neapărat că ți este teamă să iei taurul de coarne cum ar veni, ci pur și simplu mai ai nevoie de timp. Sau ți se spune, nu te grăbi, pentru că ar putea să existe pentru unii dintre voi nervozitatea aia în tine și cheful ăla de a acționa și a zice gata, pun piciorul în prag, de mâine zic ce am de zis, da? Și aici e ca și cum ți se spune nu, prin impuls nu. Ia-ți un timp și fă-ți
hai să zicem așa, strategia în capul tău. Pentru că dacă tu, în partea ta conștientă, știi ce vrei să obții de la relația asta sau de la partenerul de viață, e bine, atunci ia-ți timpul necesar ca să poți cu adevărat rezolva problema, da? Să se încheie problema asta care se tot repetă între voi, definitiv, să nu se mai repete, să nu mai intrați din nou în același cerc, da? În trecut, după cum am spus, avem 7 de bâte, avem 8 de bâte, ok, aveam, așa era secvența, avem spânzuratul și avem 10 de cupe. În trecut, unii dintre voi ați încercat să faceți tot posibilul, v-ați sacrificat foarte mult, ați protejat, v-ați ținut în frâu cuvintele, să nu cumva să dați cu buta în baltă. Deci aici a fost un fel, eu simt un fel de eleganță, dar a fost un mare sacrificiu pentru mulți dintre voi să tăceți din gură în momentele în care v-ați fi dorit de fapt să săriți aici să vă apărați. Da? Pentru alții dintre voi, pentru cei singuri aș spune că unii dintre voi ați continuat să apărați așa nu știu, e vorba aici despre niște, nu știu dacă vorbeai cu cineva pe rețelele sociale sau ai cunoscut pe cineva pe rețelele sociale și tu deja îți făceai planuri de mamă, e persoana visurilor mele, mă însor cu ea, mă căsătoresc cu ea, da, femeie, bărbat, nu contează. Și ai ținut foarte mult, dar tot timpul tu nu înțelegeai că de fapt toată conversația aia pe care persoana asta o avea cu tine, nu cred că avea legătură cu căsătoria. Era doar în mintea ta. Ori n-ai înțeles nici în ziua de astăzi, ori poate ai înțeles cândva, dar n-ai acceptat, pentru că n-ai dat drumul aici. Spânzuratul trebuie să dea drumul acestui lucru pe care și-l dorește. Și dacă tu aici te gândeai și ziceai, aștept momentul potrivit să îi cer mâna acestei persoane sau să-i fac propunerea să ne căsătorim, pentru că erai tot timpul în așteptare a momentului potrivit, spânzuratul la un moment dat când vede că stă degeaba sau rămâne așa atârnat în aer, nimeni nu-i spune nimic, el trebuie să dea drumul acelui ceva. Și poate că unii dintre voi n-ați dat drumul nici în momentul de față acelei speranțe sau ce aveați voi, pentru că aici e o mare protecție a acelei persoane cu care tu aveai convorbiri, dar miza era una foarte mare și faptul că tu ai stat și ai așteptat, poate cine știe câți ani de zile, 7 ani, 8 ani aici, după cineva care ori între timp s-a căsătorit cu altcineva, ori avea deja o relație și tu nu știai. Deci aici sunt multe lucruri care pot fi spuse, dar mă opresc aici, da, pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, tot ce e singur, probabil că ați făcut cei care v-ați trezit aici, vorbim despre voi, da, cei care ați făcut munca asta interioară cu voi, probabil că, de ce nu, toate informațiile care veneau către voi nu făceau decât să vă ilumineze. Din ce în ce vă dădeați seama ce frâne aveți, din ce în ce vă dădeați seama mai mult și mai mult și mai mult că trebuie să, zicem așa, să depășiți anumite limitări pe care le aveați. Da? Și aici vedem cum toate acele iluminări aveau legătură cu partea sentimentală. Deci mulți dintre voi ați înțeles foarte multe lucruri și mulți dintre voi, poate, aici vorbim de persoane care s-au despărțit, au avut familii și așa mai departe și în sfârșit au înțeles în ultimă instanță, pentru că mesajele erau multiple, și au înțeles cu spânzuratul ce înseamnă de fapt sau cum să-și aleagă următoarea persoană cu care să facă o familie, să aibă o relație sănătoasă. Da? Despre asta e vorba. Mulți dintre cei care v-ați trezit, dragii mei, v-ați trezit de-a binelea aici. Mă bucur să văd asta, bineînțeles. Intenția mea cu acest canal este ăsta, nu să vând gogoși, da?
să vă zic, vai ce frumoasă e viața, dragii mei, că nu e că viața nu e frumoasă, viața e chiar frumoasă, dar viața este despre evoluție, da? Nu despre stat în același cerc de hamster. Nici nu vreau să știu comentariile. Ba da, mie îmi plac comentariile, indiferent că mă înjură lumea, mie îmi place să citesc comentariile voastre. În viitor, în următoarele 3 luni de zile avem 7 de spade. Hai să vedem ce cu 7 de spade, pentru că și el are o parte pozitivă. 5 de monede și 6 de cupe. Da. Atenție, pentru că unii dintre voi vă autosabotați evoluția, dragii mei. Chiar dacă sunteți treziți, probabil că în următoarea perioadă ceva aici se întâmplă. Cineva din trecutul tău a încercat să te manipuleze, să te păcălească, probabil să-ți spună gogoși că dacă te-a părăsit, poate să zică versi uscate. Nu neapărat că vrea să se întoarcă la tine, este doar așa, cum să zic, încearcă marea cu degetul, da? Și ca și cum îți spune, eu simt cumva că spune ca și cum că el a fost o victimă, da? Persoana asta a fost o victimă și nu tu. Ca și cum dă explicații învinovățindu-te tot pe tine de faptul că te-a părăsit. Atenție, foarte interesant mesajul. Nu știu pentru cine e mesajul ăsta, dar aici e cineva din trecutul tău, da? Pentru cei care nu v-ați trezit, îmi pare rău să folosesc cuvintele astea, dar pentru cei care încă nu v-ați trezit, aici cu 7 de spade ne arată că în următoarele 3 luni de zile probabil vei merge din rău în mai rău. De ce? Pentru că vei sta și vei intra din nou în bucla trecutului. Deci te vei alimenta din aceeași poveste, din vai, eu sunt singur de 200 de ani, m-a părăsit toată lumea, nimeni nu m-a iubit, bla bla bla, chestii de astea. Vei cădea din nou în această hai să spunem așa, păcăleală cu care te alimentezi. Este o păcăleală, te autosabotezi singur, nu pot să spun altceva. Îmi pare rău. Pentru cei care aveți o relație, atenție aici, pentru că e posibil să vorbim despre o situație din trecutul vostru între voi doi care acum iese la suprafață. E ceva care s-a menținut în secret foarte mult timp. Nu știu dacă aici nu neapărat e vorba despre o înșelătorie sau o înșelăciune sau poate, nu știu, nu vorbim de triunghiuri amoroase, nu. Vorbim despre poate e un secret legat de bani sau de un furt. Ori persoana de lângă tine știa că a fost, nu știu, sau o păcăleală. Cineva a fost păcălit și vorbim despre partenerii de viață, da? Atenție! Mesajul este ăsta. Dacă partenerul tău ți-a ascuns că a fost păcălit, a dat bani împrumut, hai să zicem așa, cuiva, i-a fost milă de cineva, a făcut, pentru că aici a încerșătorul, cineva a cerut, cineva a dat, a fost păcălit și a ținut în secret. Ar putea să fie, să se afle în următoarea perioadă, da? Dacă nu știi încă. Pentru alții dintre voi aici ar putea să fie cineva din trecutul tău va încerca să te păcălească din nou cu niște bani. Nu știu dacă e vorba despre faptul că tu în trecut te-ai lăsat păcălit și ai pierdut niște bani, dar e posibil să nu neapărat aceeași persoană, ci o altă persoană care știe că poate profita, pentru că aici să avem profitorul, știe că poate profita de bunătatea ta și să vină din nou să cerșească și să nu cazi în plasa asta. Deci aici e un avertisment. Dacă tu în trecut ai trecut prin așa ceva și ai fost păcălit, nu mai ai, Doamne, cum să cazi din nou în aceeași plasă. Să rămână clar, poate să fie mama, tata, bine, acum mă înțelegeți ce vreau să zic, da? Pentru că lui mama, lui tata îi dai pentru că vrei tu, nu pentru că vrea să te păcălească.
Mă refer la cineva foarte apropiat care își permite să vină să-și bată joc de tine. Atenție! La cei care știți că v-ați lăsat păcăliți. Pentru că ar putea să se repete. Ori aceeași persoană așa, cu foarte multe nesimțire, vine și zice: aoleu, îmi pare rău, știu că am să-ți dau bani, dar uite, n-are copilul ce să mănânce. Ar putea să fie aici o mare falsitate, mare atenție, nu cădeți în plasă, indiferent că e vorba de copii sau nu. Nu, pentru că aici avem implicația copiilor, aici avem copii și e posibil ca povestea să fie despre asta. N-am ce să dau la copii să mănânce, dă-mi, te rog, știu că am să-ți dau bani, dar jur că ți dau înapoi. Aici poate să zică ce vrei tu să auzi, dar nu va fi așa. Așadar, dragii mei, puteți să spuneți ce vreți despre mine, dar eu sunt foarte pragmatică, mai ales când am fost păcălită. La revedere, s-a lins pe bot, altă persoană nu mai vede. Da. Cam asta e. Hai să vedem concluzia. 4 de cupe. 4 de cupe este o carte de analiză din punct de vedere pozitiv, iar din punct de vedere negativ este o carte a insatisfacției. 7 de monede. E centrată pe analiză această etalare, această concluzie, pardon, da? Hai să mai vedem o carte. Ok, 2. La voi au vrut să iasă multe cărți. Povestea e intensă. 8 de spade și împăratul. Wow! Deci, concluzia este analiză. Pentru toate categoriile de balanțe, și cele trezite și cele netrezite, și cele singure și cele care au o relație, pentru toate balanțele, aici avem nevoie ca în această perioadă sau din iulie, 3 luni de zile de acum înainte, să fiți foarte atenți. De aia aici n-a ieșit pe degeaba acest mesaj. Mindfulness. Trăiți în prezent, conștienți de ceea ce se întâmplă în viața voastră și în jurul vostru. Este perioada cea mai importantă pentru voi să fiți foarte, îmi vine să spun, răbdători. Nu răbdători să răbdați, să aveți răbdare, să vedeți rezultatele, pentru că veți vedea ceva concret veți vedea în viața voastră dacă aveți răbdare și dacă sunteți foarte, foarte atenți la mișcările celorlalți, la mișcările, la ceea ce se întâmplă în viața ta în această perioadă. Da? De aia aici este vorba despre a simți, a fi coerent cu ceea ce percepi. Toate simțurile trebuie puse în acțiune în această perioadă, da? Pentru că vei descoperi anumite lucruri și vei ști să iei atitudine. Ce vei descoperi? 8-ul ăsta de spade. Deci aici vei descoperi cine te limitează, vei descoperi ce te limitează, dacă e vorba despre tine, vei descoperi soluții la probleme care până acum poate nu le-ai găsit rezolvare și vei ști să-ți impui aici punctul de vedere și vei ști să manevrezi situația. Vei ști să fii stăpân pe decizia pe care vrei să o iei în privința acestui lucru pe care tu îl vei descoperi analizând și percepând tot ce se întâmplă în jurul tău în perioada asta, fiind conștient, mindfulness. Da? Dragii mei, boa, super tare etalarea voastră, mi-a plăcut la nebunie. Eu nu mai am altceva de spus, deci este foarte clar, dacă voi nu știți, n-am răspuns, știți, nu puteți, da, să percepeți și să simțiți și să aveți toate simțurile în acțiune, cereți ajutorul. Dacă ceva e incoerent în voi și nu înțelegeți ceva, cereți ajutorul. Despre asta e vorba aici, pentru că există aici ori autosabotaj, tu te autosabotezi și așa mai departe. Aici ar trebui să fii foarte atent la tine, în ce investești în tine, în viața ta, pentru că aici dacă tu te autosabotezi singur, toată investiția pe care tu o faci este insatisfactorie. Nu știu dacă e corect în românește, dar vei continua să culegi aceleași rezultate de insatisfacție, de obsesie, rămân în aceeași poveste și nu ies de acolo neam. Da? Ai nevoie de disciplină. Sau, de ce nu? Cere ajutorul. Aici avem un profesor, nu poate fi profesor, psiholog, ce-o fi el, nu contează. E o figură de autoritate. Da?
Cere ajutor sau disciplinează-te singur, pentru că poți. De putut poți. Da. Wow. Foarte, foarte tare. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup. Vă aștept să citesc comentariile. Ne vedem data viitoare. Ceau!